Spune-mi cine oare o să ne mai salveze când totul duce la mai rău și nu vor să înceteze. Generațiile de azi au idol prostia, iau totul în râs, nu mai știu ce e rușinea de-ar vedea cum bunicul ce vor tot să promoveze, când el își dedica timpul în război să ne salveze. Grija lui era să se întoarcă acasă viu, rămân mereu cu un gust amar și de asta eu tot scriu. Vă văd foarte amuzați, penibil pe TikTok, vreau doar să nu uitați că timpul nu stă în loc. Gândește-te la asta și îți vei da seama singur dacă are rost sau nu să-ți pierzi inutil timpul. Că această caterincă este toxică, să știi, dar o să realizezi când pierdut tu o să fii. Te vei întreba constant de ce n-am lăsat ceva în urmă. E simplu, ai căzut în plasa efectului de turmă. Adevăratele valori le-ați înlocuit rapid cu vedetele de azi și asta e stupid. Că ați plasat în cultura unde nu este locul și vă mirați de ce România cu prostia rupe topul. Țară se duce la vale dacă nu ne trezim acum. Educația e sfântă și cu un gol în inimă spun că mă doare când vă văd nepăsători, dar amuzați și susțineți promovarea celor mai puțin educați. Vreau să plec departe unde lumea e altfel. Vreau să plec acolo unde simt că pot fi eu. Vreau ca cineva să-mi spună ai trăit într-un vis mereu. Vreau să plec departe unde lumea e altfel. Vreau să plec departe unde lumea nu mimează fericirea. Într-o poză like-urile sunt tot ce contează. Ai mulți prieteni virtuali, niciunul aproape. Mulți așteaptă o greșeală, sunt acolo să te îngroape. Stăm de 30 de ani pe loc, te mir că nu evoluăm. Promovăm doar incultura și prostia promovăm, da. Hai să ne etalăm valoarea. Cu banii de la tata cumpăr tot, vă cumpăr și onoarea. Toată lumea în picioare, mi-am luat Gucci, am valoare. Am Adidas și din state scot banii din bancomate. Am uitat de tot și toate, fratele nu mai mi-e frate. L-am pierdut pe drum săracul când s-a apucat de carte. Ne merităm cu toții soarta, suntem părtași la decădere. Nu se mai promovează arta și nu că sunt eu vreun artist. Eu doar exist, nu pot schimba nimic și e atât de trist. Vreau să plec departe unde lumea e altfel.